Salutare, prieteni! Cine consumă păpădie îi face o mare favoare sănătății sale. Una dintre cele mai simple metode de a te bucura de proprietățile benefice ale păpădiei este de a face ceai din ea. Ceaiul îl puteți prepara din flori, petale, frunze, chiar și din rădăcinile uscate ale plantei. Astăzi o să vă prezint cum puteți face ceai din petale de păpădie. Să începem! Florile păpădiei trebuie culese la amiază, în zilele însorite, atunci sunt desfăcute la maxim și trebuie culese în locuri curate, departe de orașe, drumuri și zone industriale. Noi vom avea nevoie doar de petalele galbene, așa că după ce am cules florile, vom tăia cu cuțitul partea inferioară, verde. Dacă o veți lăsa, nu e o problemă, doar că ceaiul va fi un pic amar. Florile e de dorit să nu fie spalate, deoarece polenul va rămâne în apă, împreună cu el și multe substanțe utile. Înainte să tăiem florile, trebuie să verificăm și dacă e necesar să scuturăm floarea, deoarece nu doar noi suntem deștepți și știm despre proprietățile benefice ale păpădiei. Pe flori adesea pot fi întâlnite diferite insecte mici, de exemplu furnici. După asta trecem la tăiat. Iată ce am obținut într-un final. În continuare, din petalele noastre vom face infuzie. La jumătate de litru de apă vom avea nevoie de petalele de la aproximativ 10 flori. Punem petalele în infuzor și turnăm deasupra apă clocotită. Acoperim infuzorul și lăsăm petalele la infuzat 10 minute. Priviți ce culoare frumoasă are ceaiul nostru, parcă e de culoarea soarelui. Acum turnăm ceaiul în ceașcă și după dorință îi puteți adăuga mintă și lămâie. Se recomandă în loc de zahăr să folosim miere de albine. Și cam atât pentru astăzi, prieteni. Nu uitați de like dacă v-a părut utilă informația și abonați-vă căci urmează multe alte episoade interesante și în primul rând utile. Pe curând!